Stimați invitați, bună seara și bine ați venit! Vă urează sărbătoristul nostru Tarzan Inima de Leu și vă mulțumește pentru prezență alături de el în această seară la împlinirea majoratului sau vârstei majoratului. Și vă invită să petreceți o seară minunată alături de trupa Mixaj 2007, care evoluează în următoarea componență. La keyboard, maestru Dan Neacșu. La chitară bas, maestru Dorinel Mitroi. Orgă electronică, maestru Cicel Baran. Saxofonistul nostru Venel Nețoiu, care vine imediat, și subsemnatul Cătălin Pârbu. Vă invităm să petreceți o seară minunată. Vă urăm poftă bună și petrecere frumoasă. Tarzan Inima de Leu, sărbătoritul nostru pentru Lavi din Italia, special cea mai bună verișoară a lui. Mulțumim frumos, fără număr. Foaie verde lămâiță, 6 pui de prepeliță, au zburat după grăunță pentru a lor măiculiță. Că de o săptămână-ncoa, măi, zace de o boală grea, măi, și nu mai poate să zboare, să-și caute de mâncare. Că de o săptămână-ncoa, măi, zace de o boală grea, măi, și nu mai poate să zboare, să-și caute de mâncare. Asta e pentru Chilafu, se știe și Mona. De la Moldoveanu, pentru Chilafu nașului și pentru
pentru sărbătoritul nostru, pentru Tarzan și toți invitații. Adă și de la Chilafu, pentru finul lui Moldoveanu, pentru Tarzan Inima de Leu și pentru toți invitații. Yes! Aripioarele mă doră și nici vorbă să mai sporă, mă. Dragii mami, se cuvine să îngrijiți și voi de mine. Câte un pom de fiecare mă va pune pe picioare, că și eu la rândul meu, maică, v-am crescut cu greu, mă. Câte un bob de fiecare mă va pune pe picioare, că și eu la rândul meu, maică, v-am crescut cu greu, mă. Zile mi s-au dus și departe au ajuns, mă. Au zburat și m-au lăsat unul în grija celuilalt, mă. Trece ziua, trece noaptea, e slăbită sănătatea și mă uit în luminat, puișorii m-au lăsat, mă.